Oameni frumoși, ce mi-am cumpărat eu. Ia uitați, tată. Un pistol de ăsta cu presiune, cu doi acumulatori, cu de ăsta. Ia uitați. Și uitați, aici e găletușa cu apă. Furtunul acolo, un furtun de cam 5 metri, dă-te max așa. Cum i-am schimbat căpățâna, i-am schimbat chestia de asta mică, uitați. Uitați că astea e dozele care îi vin așa și asta e pe presiune. Două căpățâne. Că nu mai are apă. Uitați asta. Presiune.